Bună! Numele meu este Mari Crudu, sunt directorul Reflame România, iar astăzi vreau să-ți arăt strategia noastră online, care îți poate genera niște câștiguri generoase dacă te implici și lucrezi. Tot ce trebuie tu să faci este să postezi anunțuri și reclame pe care le primești în chatul echipei și să răspunzi la comentarii. Cum câștigi din asta? Ai comision din vânzările generate de reclamele tale, iar persoanele care le aduci în echipa ta generează și ele niște vânzări din care compania îți calculează și ție un comision. Banii pot fi încasați la 21 de zile sau trimestrial, în dependență cum dorești tu să o faci. Unica condiție este să ai pe fiecare campanie o comandă personală de 50 de puncte și o comandă client de 50 de puncte ca să fii calificat pentru plată. Poți începe chiar dacă nu ai experiență, pentru că la noi înveți pas cu pas și ai mereu suport. Deci dacă crezi că ți se potrivește și ai timpul necesar, nu ezita să ceri linkul de înregistrare și hai în echipa noastră.